revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi am răspuns chemării voastre de a reveni pe YouTube și vă mulțumesc frumos pentru cadou, pentru că mi-ați făcut un cadou de 1000 de subscribers și sunt tare fericită și vreau să vă mulțumesc mult. Nu știu ce am făcut eu să vă merit, în semn de mulțumire. Vreau să împărtășesc astăzi cu voi preseturile mele de pe aplicația Lightroom. Cu aplicația Lightroom eu îmi editez toate pozele de pe rețelele de socializare. Mulți dintre voi m-au întrebat cum editez și dacă folosesc mai multe aplicații. Ei bine, folosesc, dar nu tot timpul. Dar o aplicație pe care aș recomanda-o cu toată încrederea ar fi Lightroom. Mulți fotografi o folosesc și voi puteți să o folosiți. Este gratuită, ceea ce este un bonus foarte mare. Nu trebuie să o achitați, nu trebuie să plătiți, să investiți foarte mult în chestia aceasta și aveți nevoie doar de aplicația care este gratuită și de un telefon. Și foarte multă imaginație și foarte multă răbdare pentru a edita pozele. Ca să vă scutez din timpul vostru de editare, vreau să vă arăt ce preseturi mi-am făcut eu. După cum puteți vedea, o puteți găsi și pe Google Play sau Apple Store, puteți să o cumpărați. Bineînțeles că după o să ceară o anumită taxă, dar asta nu vă dezavantajează pe voi pentru că puteți să o folosiți fără acea taxă, fără să plătiți pentru chestiile în plus, pe care nu neapărat aveți nevoie. Presetul meu se numește Moody Brown. Alege fotografia și acum o să o edităm împreună.
presetul meu, sper că v-a plăcut. Încă o dată mă bucur tare mult că am ajuns la 1000 de subscriberi, este ceva genial. Nu uitați să dați un like acestui videoclip dacă v-a plăcut și nu uitați să dați un subscribe acestui canal de YouTube, pentru că comunitatea noastră, vedeți că crește tot încet, și mai mult, și mai mult, și mai mult. Și să apăsați pe clopoțel pentru a primi de fiecare dată notificări când postez eu din an în Paște pe YouTube. Eu am fost Bianca și ne revedem data viitoare cu un nou videoclip.